Icoană și preivaz de Mihai Eminescu. De vrei ca toată lumea nebună să o faci, în catifea copilă, în negru să te îmbraci ca marmura de albă cu fața ta răsari, în bolțile sub frunte lumină, ochii mari, și părul blond în caier și umeri de zăpadă, în negru, gură dulce, frumos o să-ți mai șadă. De vrei să-mi placi tu mie, auzi, și numai mie, atunci tu îmbracă mătasă viurie. Ea învinețește dulce, o umbra de aușor, un semn curat ca ceara, obrazul zâmbitor și-ți dă un aer timid, suferitor, plăpând, nemărginit de gingaș, nemărginit de plânt. Când îmbri, a ta haină de tine se lipește, și gingaș mlădioasă tu râzi copilărește, deșezi cu capul mândru pe spate lin lăsat. Tu pari sau fericită, sau parcă ai triumfat. Ciudat, stau melancolii greoi ca și un trunchi, când veselă ți-ai pune chiar talpa pe genunchi, căci mă cunosc prea bine și nu-mi vine să cred că mă iubești pe mine tu, tu, ce eu te văd atâta de frumoasă, atât de răpitoare, atât cum nu mai este o alta pe sub soare. Îți bați tu joc de mine? Cu ochii mă provoci și vrei cu al meu suflet tu numai să te joci. Și apoi, merit eu oare mai mult de la un înger decât de-a lui privire eu sufletul să-mi sânger? Bate-ți joc, copilă. Ucide-mă de vrei, zâmbirea gurei tale, un vis din ochii tăi mai mult e pentru lume decât un trai deșert, și încheierea vieții pe tine să te iert. Ce sunt? Un suflet moale unit cu o minte slabă, de care nimeni lumea, nimeni nu întreabă, și am visat odată să fiu poet. Un vis deșert și fără noimă ce merit un surâs de crudă ironie. E ce-am mai vrut să fiu. Voit am ana limbă să fie ca un râu de ternă mângâiere și blând să fie cânt. Acum visul văd bine că mi-l mânt, căci toată poezia și tot ce știu, ce pot, nu poate să descrie nici zâmbetuți în tot. Te-am îngropat în suflet și totuși slabii creieri nu pot să te ajungă în versuri și descrie frumusețea ta divină, nemai gândită, sfântă ar fi cerut o arfă puternică ce încântă, cu flori stereotipe, cu raze, diamante. Nu pot să scriu frumusețea cea vrednică de Dante. O, bate-ți joc de mine, pigmeu deșert, nedemn, ce am crezut o clipă de tine că sunt demn. O, marmură curată, o, înger, o, femeie, eu să te ating pe tine cu a patimei scânteie, eu să fiu în stare o clipă să-mi închipui că al meu e trupul dulce, ca mele fața-i chipui? Nebun ce sunt! Nu râzi tu? O, râzi de mine, râzi, plângând cu amărăciune eu ochii să-mi chiz, să nu mai văd înainte-mi acea frumoasă zeie, cu capul ei de marmur pe umeri de femei. Astfel îmi trece viața, astfel etern mă chinui și niciodată, Ana, nu m-a lăsat la sânui, căci ea nu vrea iubire, vrea numai adorar. Tâmpit să-mi plet eu fruntea ca sclavul la picioare și ea să-mi spuie rece, Monsieur,
ce ai mai scris? La glasul chiar ironic să fiu în paradis, să fiu prea ferice, de-a vrea să cate numai pe acest mizerabil ce-o privește acum. Da, să fiu ferice de un zâmbet, de un cuvânt, căci zâmbetul mai mult e ca viața pe pământ. Să simți cum că natura își bate joc de noi, nici colo cât un geniu și preste tot gunoi. Și eu simt acest farmec și în sufletul mi admir cum admira cu ochii cei mari odată Shakespeare. Și eu sunt copilul nefericitei secte cuprins de adânca sete a formelor perfecte. Dar unde este dânsul cu genii de foc și eu, fire hibridă, copil fără de noroc? Fără de noroc? De ce dar? Sau nu sunt fericit când cartea mea o umbră frumoasă s-a uivit? Nu-mi e destul avere un zâmbet trecător, o vorbă aruncată ironic de amor? Comară nu-i destulă privirea? Un cuvânt ce viața-mi însoțiva de-acum până în mort? Sunt vrednic eu a cere, sunt demn să am mai mult? A lumei hulă oare în jurul n-o ascult? Putut am eu cu lira străbate sau trezinu secolul, ca alții un ceas măcar, o zi? Cuvinte prea frumoase le-am rânduit și rag, și-am spus și eu la lume ce-mi este scump sau drag, aceasta e menirea unui poet în lume. Pe valurile vremei ca boabele de spume să înșire ale lui vorbe, se spuie verzi și uscate, cum luna se ivește, cum vântul în codru bate. Dar oricâte ar scrie și oricâte ar spune, câmpii, pădure, lanuri fac asta de minune, o fac cu mult mai bine de cum o spui în vers. Natura alăturată cu acel desemn prea șters, din lirica modernă e mult, mult mai presus. O tristă meserie, să n-ai nimic de spus decât povești pe care Homer și alți autori le spuseră mai bine de zeci de mii de ori. Da, soarele bătrânui, bătrân pământul acum, pe gândurile noastre pe suflet s-a aprins bruma, și tineri numai în sânuri vedem frumusețea vie, dar gândul nostru în ceață n-o pune pe hârtie. Suntem ca flori pripite, citim în colbul școlii pe cărți cu file unse, ce roase sunt de moli. Astfel cum ește șuguri din mintene, un pir am vrea să iasă rodii sau flori de trandafir. În capetele noastre desemnezi multe sume, din mii de mii de vorbe consista noastră lume. Aceeași lume strâmbă, urâtă, într-un chip cu fraze împestrițată, suflată din nisip. Nu-i acea altă lume a geniului rod, căreia lumea noastră e numai un izvod. Frumoasă, ea cuprinde pământ, ocean, cer în ochi la Kalidasa, pe buza lui Omer. O, salahore, penei cu rime și descrieri, noi abuzăm sărmanii de mâna ne decât. Căci plumbul veci nu-i aur și noi se simte izul acelei meserie ce-o înlocuim cu scris. În loc să mânui plugul sau tasla și ciocanul, cu aurul fals al vorbii spoiesc zădarnic banul cel rău al minții mele. Și vremea este vama unde a mea viață și-a arăta arama. Să reproduci frumosul în forme, ne înveți. De aceea poezia mă împle de dispreț. Dator e omul să fie a veacului copil, altfel ca la nevolnici el merită un azil într-un spital, acolo cărpească cu minuni păreții de chilie și îi spună la minciuni. Da, ticălos e omul născut în alte vremi, sincer,
îți vine soarta s-o sudui, s-o blestemi. Blestemurile însăși poet arată iarăși. Al bacului de mijloc blestemul e tovarăș. Într-un poet nemernic, ce vorbele înnoadă ca în cadență rară se sune trist din coadă și între ofițerul cu spada sub soară, alegerea nu este. Alegerea-i ușoară. Pocnind în a lui haine, el place la neveste. Fecioara înfiorată își zice, acesta este. Acesta, da, simțire tu ai și este dreaptă. Nebuni suntem cu toții. Natura înțeleaptă, un corp frumos și neted te face să iubești. În brațul lui puternic tu simți că întinerești. Dar mă ești tu nebună să alegi în locul fată pe un împușcă în lună, pe un om care stă noaptea și aminții adâncime în strofe o disface și o așează în rime. Soldatul spune glume ușoare, tu petreci, pe când poetul gingaș, cu mersul de culbeci, e timid. Abia ochii la tine și-i ridică, el vorbe cumpănește, nu știe ce să zică, privindu-te cu jale, oftează un năuc. Și zile întregi stau astfel în jilț, și apoi mă duc și ani întregi putea voi tot astfel ca să șez și în inima copilei de fel nu înaintezi. Copil, copilul nu e, voiește să petreacă. Ce caut eu cu ochii, cu a lor privire sac? Și zic dumnezeire și înger, stea și zeie, când ea este femeie și vrea a fi femeie. Și totuși, odată, ne-a spus cu vorbe dulci, aș vrea pe braț aici, tu capul tău să-l culci, să mângâi a ta frunte, nefericit copil. Acest cuvânt divin, o mai zi-l odată, zi-l, vezi tu, închipuirea în vece-mi e tovarș, un vis ca o poveste. În veci revine iarăși, să ajung o zi în care, în strâmta mea chilie, tu să domnești ca fică, stăpână și soție, și în ore de durere, când gândul n-a fi veșted, să simt cum dulcea-ți mână, se lasă pal meu crește. Și atunci, ridicând capul, dând ochii peste spate, să văd, pământească-mi duioasa-mi zeitate. Fugi! Fugi, ce te așteaptă cu mine într-un vac, în care poezie și visuri sunt un flac. Nu te îndemn eu însuși ca să-mi urmezi în cale, să fiu nemernic martor nefericirii ta. Decât să scriu la versuri, mai bine aș bate toba. Cu rime și cu strofe nu se încălzește soba. Chiar inima-mi de-aș da o să bei din trânsa sânge, nevoia este gheața ce amor în grabă îl stinge. Visând astfel, ia seama cu mine că petreci, copil cu gură caldă, cu piciorușe reci. Te apropii, mă întreb dulce, cum nu te curtenesc? O vorbă ai vrea în fine să auzi cum mă rostesc. Dânceas tu caști în fața-mi acum să dorești, drept preț, să-ți spun amorul în versuri franțuzești. Idee și de brațul-mi atârni dulcele-ți braț, întorc spre tine capul, privesc fără de saț, cu gura de-al tău umăr încet și trist șoptesc. Ești prea frumoasă, Doamnă, și prea mult te iubesc.